Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Astăzi vom analiza un alt încărcător USB, cred că al 5-lea pe care îl testez în ultima perioadă. Dacă ar fi după mine, aș mai testa și altele, ca o curiozitate. Dar, deocamdată, în viitorul apropiat, nu vor mai fi clipuri cu încărcătoare USB. Să explorăm puțin încărcătorul la suprafață. Avem scrisă puterea 20 de W, vom vedea mai târziu dacă e reală sau nu, și mai jos scrie Quick Charger. În lateral avem scris modelul 41AC, intrarea între 100-240 V, ieșirea poate fi de 5 V, tensiunea, curent maxim de 3,5 A, la 9 V curent maxim de 2 A, iar la 12 V curent maxim de 1,5 A. Asta în teorie. Intrarea de la rețea, bineînțeles. Avem portul USB-A, deasupra lui scrie Quick Charge 3.0 și portul USB-C PD de la Power Delivery, mai jos scrie 20 de W. Și cam așa arată corpul acestui încărcător. Hai să cântărim încărcătorul, deși nu prea dau importanță, deoarece se poate introduce greutăți foarte ușor în interiorul lui. Să cântărim un încărcător autentic de aproape 20 de W. Are aproximativ 64,2 grame, iar acesta se simte foarte ușor, cu doar 35,5 grame, puțin mai mult de jumătate. Da. Să alimentăm încărcătorul, introducem testerul USB, avem 5,17 V. Verificăm și dacă are încărcare rapidă Quick Charge 2.0 și 3.0. Prima dată 2.0. 9 V, 12 V. E bine. Și pe Quick Charge 3.0 aici trebuie să crească din 200 în 200 de mV. Și până în tensiunea de 12,2 V cu aproximație. Să verificăm și pe USB-C. Un moment, să pun invers. Ok. Așa. Acum am introdus în acel port USB-C pe Quick Charge 2.0. La fel, 9 V, 12 V. Bineînțeles, văd că are și Quick Charge 3.0, care și din 200 în 200 de mV. Să testez și curentul maxim, practic puterea maximă pe fiecare ieșire. Prima dată pe ieșirea USB-A la 5 V. Până la urmă în sarcină contează cel mai mult. Am depășit 1 A, 2 A, 2,4, 2,5 și deja are mai mult decât credeam. 3 amperi, am depășit 16 W, 3,5 amperi, 3,6, 3,7, să crește mai fin, a început să scadă tensiunea, 3,8 amperi, da, deci până în 3,8 amperi, poate, la tensiunea de 5 V. Să vedem și la 9 V. Tot prin același port USB-A, 1 amper, 1,5, 20 de W pe ieșire. Interesant. Aici cresc mai fin. Da, gata, a început să scadă tensiunea, am scăzut curentul. Cam până în aproape de 2,3 amperi pe ieșirea USB-A, la tensiune de 9 V. Să vedem și la 12 V. Pare că se limitează la puterea de 20 de W. Deci chiar respectă puterea respectivă. 1 amper. 1,5. Ne apropiem de 20 de W. 20 de W. Curentul de 1,6 amperi. 1,7 amperi. Da, până pe aici. Deci nu mai mult, cam 1,7 amperi maxim. Să testăm și portul USB-C. Am eu un adaptor. Așa. Și aici avem în gol 5,17 V. Să vedem în sarcină la 5 V. 2 amperi. 3 amperi. 3,5.
Da. Până în 3,7 amperi. Să introducem USB triggerul la 9 V. Da, tot cam pe aici, până în 2,3 amperi. Absolut. Exact același lucru. Și la 12 V. Da, până în 1,7 amperi, 1,6 amperi. Deci și pe portul USB-A și pe portul USB-C poate același lucru. Cu siguranță dacă introduci în ambele, puterea se împarte, 10 cu 10W. Iar acum vom analiza și partea electronică, cea mai importantă. Să sperăm că pot să desfac. Aici e partea cea mai dificilă. La celelalte încărcătoare a fost mai ușor. La asta cred că o să fie mai greu. Hai că a fost ușor și aici. Chiar n-a fost greu. Dar cum îl scot? De port? Nu se scoate? Cum naiba au introdus ăștia? Hai să tăiem puțin plastic, cred că au introdus o parte cealaltă. Văd că aici pare să fie și un condensator electrolitic cu polimer. Interesant. Hai să decupăm aici un pic, să nu mai desfac o parte cealaltă. Hai că până la urmă am decupat plasticul ăla de acolo. Și acum ar trebui să fie bine. Am decupat și aici să se scoată condensatorul. Gata, am reușit. Ca să fiu sincer, nu arată așa rea partea electronică a încărcătorului. Deja am depistat și o problemă, consider majoră, dar o să vă spun imediat. Aici avem intrarea de la rețea. Dacă se vede bine. Un rezistor fuzibil, acesta, pentru a limita curentul în momentul încărcării condensatorului de pe filtrare. Puntea redresoare, aici. Un MB10F. Condensatorul de filtrare de cât este? De 15 microfarazi la 400 de volți. Mă așteptam în general să fie mai mic, de 10 microfarazi sau ceva gen. Transformatorul, mai târziu după ce voi testa Ripple-ul, îl vom desface, doar ca idee să vedem dacă cât de cât e izolat bine. Pare la prima vedere, nu știu, vedem. Componenta cea mai importantă din acest încărcător este controllerul PWM de sub acest transformator. Este un HC2609B. E un controller PWM din primarul încărcătorului, logic. Lângă controller există și două rezistoare. Unul de 1,8 ohmi, iar celălalt de 1,69 ohmi parcă. Sunt puse în paralel pe post de șunt. Deasupra, în dreapta practic a controllerului PWM, este un condensator ceramic pus între primar și secundar. Scrie și CY1, adică condensator clasă de protecție Y1 și în loc să fie clasă de protecție Y1 a pus un condensator ceramic SMD. Și astea, din câte știu eu, puteți să mă corectați, sunt predispuse la scurt. Asta înseamnă că te poți trezi pe ieșirea USB cu tensiunea de la rețea. Urât, foarte urât. Vedem denumirea acestui optocuplor 817, da, exact. Un optocuplor extrem de răspândit. Mai sunt alte componente active, pasive. Această diodă scrie pe ea A7 și împreună cu un rezistor scrie pe el 104 de 100 kΩ și un condensator C1 ceramic. Sunt aproape sigur că e circuitul RCD snubber, R de la rezistor, C de la capacitor, D de la diode din engleză. Circuitul snubber este pus pentru protecția MOSFET-ului împotriva vârfurilor de tensiune. Da, nu v-am spus, dar cred că v-ați dat seama, tranzistorul MOSFET este în interiorul controllerului. În cazul acesta MOSFET-ul nu este separat, dar de fapt la cam toate încărcătoarele de acest gen, MOSFET-ul este în interior. Un lucru foarte fain pe care l-au făcut este să pună un condensator electrolitic cu polimer. Este de 470 microfarazi la 16 volți. E mult mai bun decât unul electrolitic clasic din aluminiu. Încă un aspect, o componentă, este partea de redresare din secundarul transformatorului. Scrie pe ea HC7702A. Este practic un redresor sincron pe secundar pentru o eficiență mai mare față de o diodă Schottky. Pe diodă Schottky există niște pierderi, în cazul acesta pierderile sunt mult mai mici. A lăsat spațiu în cazul în care dorim să punem în locul acelui redresor sincron
o diodă Schottky. În caz de nu avem redresor sincron. Dar e mai bine redresor sincron. E mai eficient. Și următoarea componentă este exact lângă, exact pe PCB-ul cu ieșirea USB-C. Acel integrat se numește MX8836. Abia am găsit detalii despre el, dar pare fi controllerul pentru negocierea tensiunilor pe ieșirile în modul Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0. Practic, este pus și pentru ieșirea USB-A și pentru ieșirea USB-C. Trebuie să vă măsor distanța între primar-secundar. De aici până aici, nu știu cum să măsor. Hai până aici, cam pe aici. Cam 2 mm, aproximativ 2 mm. Asta e în primar. Primarul e aici, secundarul aici. Adică tensiunea periculoasă, zona asta, tensiunea mai joasă, aici. Totuși e bine că au făcut acel decupaj în zona optocuplorului, deoarece avem traseul din primarul încărcătorului. Spate. Da, avem acele rezistoare, acel șunt tot din primar. Și cumva au fost obligați să facă acel decupaj. Sunt unele aspecte pozitive, unele negative și asta e toată electronica acestui încărcător. Nu arată chiar rău, acceptabil pentru un încărcător la acest preț. Chiar e bine. Să măsurăm și riplul cu osciloscopul la tensiunea de 5 V, prima dată în gol, apoi la 1 A și la 2 A. Să vedem în gol ce riplu avem. Probabil o să fie acel burst mod de aproximativ între 100 și 120 de mV vârf la vârf, asta în gol. În sarcină la 1 A avem un riplu de 180 de mV vârf la vârf până în 180, să vedem și la 2 A. Un riplu de aproximativ 250-270 de mV vârf la vârf. Nu mi se pare mare, dar de fapt era oarecum de așteptat pentru că avem acel condensator electrolitic cu polimer, că de fapt pe el măsor acum. Dacă ar fi fost un electrolitic clasic, condensator electrolitic clasic, riplul ar fi fost mult mai mare. Dar așa, riplul e mai mic. Nu e chiar rău, acceptabil. Dacă aș fi putut să pun un filtru LC pe ieșire, s-ar fi îmbunătățit în sarcină și mai mult. Dar din păcate nu pot. E mai dificil de lipit. Trasele sunt un pic mai întortocheate pe acel cablaj. Mai departe vom inspecta transformatorul și în același timp o să înlocuim acel condensator ceramic dintre primar și secundar cu unul în clasă de protecție Y1. Da, e la 400 de volți. Am exagerat cu tensiunea, trebuia să iau la 250 mai mic. Asta e. Dar o să-l fac eu să încapă în zona respectivă. O să pun niște tub termocontractabil ca să izolez. Pentru a dezlipi mai ușor acel transformator o să pun niște fludări proaspăt. Ca al meu știu sigur că are temperatura de topire mai joasă. Gata, transformatorul a fost scos, dezlipit. Înainte de a-l inspecta mai bine, o să vreau înlocuirea acelui condensator ceramic de acolo cu acesta. Am pus o izolație aici, un tub termocontractabil. Am pregătit dinainte. Acel condensator ceramic îl scoatem foarte ușor. Nu folosim stația de dezlipit cu aer cald și direct LED-conul cu un vârf mai măricel. Gata, a ieșit. Cositorim terminalele condensatorului. Acum am lipit acel condensator în clasă de protecție Y1, aici. E de 2,2 nanofarazi, l-am măsurat eu și are 1,7, iar cel de aici, care a fost, îl luăm de aici, are aproximativ 1,1 nanofarazi. Iar acum să desfacem transformatorul, nu până la capăt, doar așa, partea de început. Așa. Să folosim stația de dezlipit cu aer cald la temperatură mică, puțin peste 100 de grade.
Numai mult că topim plasticul ăla, așa desfacem mai ușor transformatorul. Gata. Am desfăcut tolele. Pe noi ne interesează partea asta. Să dezlipim. Doar izolația asta, doar pentru a vedea cât de cât, nu până la capăt. Da. Și din păcate nu-mi place deloc. Asta e înfășurare, să spunem, auxiliar. De aici până aici auxiliar. Și de aici, dar oricum e cu totul. De aici până aici e primar. Și o parte din înfășurare primară e auxiliară. Deci, practic, asta face parte din zona înfășurării primare. Iar aici e zona înfășurării secundare. Și dacă mă uit atent, e foarte aproape de înfășurarea respectivă. Din păcate nu sunt mulțumit. Practic, singura izolație între e lacul de pe sârma din cupru, ceea ce nu e în regulă. E izolația aceea, banda aceea galbenă sub, dar din păcate înfășurarea asta s-a dus prea jos. Trebuia să fie mai spre centru. Aici e că ar merge ceva un pic, dar aici nu e în regulă. Să tragem și concluziile. Am rămas surprins că în cazul acestui încărcător are puterea declarată de 20W, inclusiv și curentul pe fiecare tensiune în parte. La 5V 3,6 A maxim, 9V 2,2 A, la 12V 1,6 A. Ripple-ul măsurat la 5V este acceptabil, clar se poate îmbunătăți, prin adăugarea unui filtru LC pe ieșire. Problema ar fi cum îl adaugi în circuit, deoarece e destul de întortocheat. Dar, din păcate, sunt și probleme. Sunt mai multe, dar eu le-am depisat pe cele mai importante. Condensatorul acesta, dacă îl vedeți, cel de față, era pus între primar și secundar, nu e în clasă de protecție Y1, fiind unul ceramic SMD, care, din câte știu, e predispus a intra în scurt la defectare. A doua problemă, foarte importantă, este că transformatorul nu este izolat cum trebuie. Concluzia finală, în starea actuală, nu recomand a se utiliza încărcătorul. Practic este periculos de folosit, deoarece te poți trezi cu tensiunea de la rețea pe ieșirea USB, ceea ce îl face foarte periculos. Aici se termină clipul de astăzi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!